Bună, dragilor! Astăzi vreau să vă dau câteva detalii legate de aceste două bluze. Prima bluză este lucrată anul trecut din viscoză, un fir neuniform, dar foarte frumos. Și mi-a plăcut foarte mult croiul care mi-a ieșit și am lucrat anul ăsta și bluza cu model faguri ajurat. Tutorialul la model este disponibil pe canalul meu. Iar cum am lucrat bluza, vă explic imediat. Eu am început bluzele, ambele de jos. Am lucrat la această bluză, am lucrat și elastic. Am început cu elastic, apoi am lucrat o repetare de model. Dacă veți urmări tutorialul, veți vedea că o repetare înseamnă două găurele, pentru că modelul se repetă la 4 rânduri, dar este lucrat în ordine șahistică. Cumva deviază modelul cu un voitou. Bun. Apoi am mai lucrat iarăși 5 rânduri cu elastic și am trecut la model. Am lucrat 37 de cm până la sub braț, după care am început înmulțirea. Înmulțirea am lucrat-o la fiecare rând. Întâi de toate am separat două ochiuri. Am împărțit lucrul în două, da? Și am luat două ochiuri la un sub braț și două ochiuri la un sub braț, am pus marcatoare și la fiecare rând. Nu ca la răglanul obișnuit, ci ca la răglanul cu epolit la fiecare rând. Am înmulțit ochiuri de o parte și de cealaltă a celor două ochiuri. Da? La prima bluză am avut la sub braț 4 ochiuri. Acum depinde de cum vă las și modelul. Bun, aici am și niște detalii, da? Deci eu am început cu 232 de ochiuri, andreile 3,5 mm și aici am scris 35 sau 40 cm în funcție de înălțimea voastră. Și ochiurile la fel, bluza este pentru mărimea M, dar pentru mărimi mai mare veți monta mai multe ochiuri. Și firul este un fir luat de pe temă mai mult și l-am pus în două. Este un fir tencel, este un fir din fibră de copac, ceva de genul, dar este un fir foarte moale. L-am călcat, l-am spălat. După spălare, da, când l-am băgat în apă, s-a umplut firul, ceea ce înseamnă că are ceva celuloză în el. După călcare și paietele au rămas intacte, adică nu s-au strâns, nu s-au deformat și arată impecabil. Acum am crescut la sub braț, am crescut cred că 11 sau 12 rânduri, nu știu sigur. Deci am împărțit, când am crezut eu că este suficient de crescut, am împărțit lucrul în două și am avut parte din față 138 de ochiuri și parte din spate 138. Am lucrat în înălțime 10 rânduri cu găurele. 10 rânduri cu găurele, asta înseamnă că sunt 5 repetări de model, câte 2 rânduri cu găurele, da? Eu am numărat 10 rânduri cu găurele și am făcut răscroiala la spate. Răscroiala la spate i-am făcut așa. Am lăsat 43 de ochiuri pentru mânici și apoi am pus iarăși marcator 1, 2, 2, da? Am lăsat 5 ochiuri de parte și 5 ochiuri de parte ca să fie scăzute în 3 tranșe. Prima dată am scăzut toate ochiurile care erau dintre marcatori, apoi am scăzut de 2 ori câte 2 și totodată am făcut și umărul căzut, am făcut 4 puncte de întoarcere, da? Se vede că umărul este căzut și aici se vede rândul întreg, aici este rândul întreg de găurele, iar aici avem 2 rânduri întrerupte.
Bun. Mânica, eu am circumferința mâinii de 38 și de aceea eu am măsurat ca să văd câți centimetri am eu. Am 19 centimetri, da? Uite, am 19 centimetri și puțin. Încă dacă întind am până în 21, dar am lăsat așa lejer. Și în acești 19 cm am avut 10 rânduri cu gaurele. Apoi am trecut la partea din față. La partea din față deja vroiam partea decoltată să fie mai adâncită și am ajuns la 8 rânduri cu gaurele și am început scădere. La fel am pus marcatoare, câte 43 de ochiuri să-mi rămână pentru umeri. Apoi am pus marcatoare și am separat un ochi, odată am scăzut, două, de 3 ori câte 2. Deci am scăzut 7 și 7. Restul am scăzut toate odată. Deci, întâi am pus marcatoarele, apoi am mers cu rândul cu scădere, m-am întors înapoi, când am ajuns deja la 10 rânduri cu gaurele la mânică, am început și rândurile scurte pentru umărul căzut. Așa că aici, pe schemă, arată în față, de la sub braț, când am separat, am lucrat 8 rânduri cu gaurele, iar la spate am lucrat 10 rânduri cu gaurele, apoi am început răscruiala. Asta am făcut-o eu mă gândeam inițial să fac și niște rânduri cu elastic, exact cum am făcut și jos, dar am răzgândit pentru că îmi place foarte mult cum se așează. Atât firul este greluț așa, are cred și viscoză ceva în el, dar v-am spus, l-am spălat, l-am călcat și rămâne intact. Cu siguranță îmi voi mai comanda și de aceea am făcut și acest videoclip să vă arăt și vouă care este rezultatul. Deci dacă mai aveți întrebări, nu știu, nu cred că mai sunt întrebări legate de model, pentru că modelul este separat, tutorial întreg, legat de schiță, la fel. Voi lăsa poza cu această răscroială sau acest tipar pe pagina mea de Facebook și vă arăt și cea din viscoză. Cea din viscoză la fel are aceeași răscroială. La sub braț am crescut 11 rânduri. Iar eu mă gândeam dacă mi-aș fi dorit o mânică mai lunguță, atunci după aceste 11 rânduri de creșteri, aș fi putut să montez câteva ochiuri, spre exemplu 10-20 de ochiuri, depinde de lungimea mâncii care mi-o doream, și apoi lucram în înălțimi deja cu tot cu mânică, da? Dar cred că asta o voi face la următorul meu proiect, pentru că este o idee care mi-a plăcut, prima cu această răscroială la sub braț sau creștere, mai degrabă nu e răscroială, este creștere la sub braț, tot așa am făcut-o dintr-o probă și mi-a plăcut cum a ieșit și am zis, ce nu, haideți să facem și la a doua. Da, nu uitați, creșteți până ajungeți la circumferința mânicii și la răscroială eu am, în loc de elastic, am făcut pasul racului. Îmi place foarte mult. Îmbrăcată, arată nemaipomenit, abia aștept să o scot la plimbare. Și cam atât a fost pentru astăzi. Sper că v-a fost de folos și aceste detalii. Nu uitați să vă abonați dacă nu sunteți abonat pentru a fi la curent cu următoarele mele tutoriale. Nu uitați să dați un like. Mi-ar fi de folos dacă ați distribui și acest tutorial. Iar până la următorul meu tutorial vă urez mult spor și v-am pupat.